Să-mi arate cum se face? Și cum se face? Întreg procedeu. Păi da, pe scurt. După înjunghiat, uh-huh, în care te ajută unul, doi, două persoane, depinde de mărimea porcului. Așa, se pune pe masă, pe o improvizație, când nu prea are cineva. De aștept să mănânci. Se pârlește. În general se pârlea cu afumătoare, cu pârlitoare pe lemn. Pe... Uh-huh. Așa, acum s-a modernizat lumea cu gaz. Sau înainte se făcea groapă, se punea cu paie. Groapă? Da, se făcea o groapă, se punea paie peste porc, de desubt și deasupra și se dădea foc. Și ulterior se lua cu aia pe lemne, se mai retușa ce mai rămânea. Dar acum cu gazul e mult mai ușor. Și după aia se desface tradițional. Asta... Știți cum e, în episodul următor, cum episodul se desface. Pe scurt, deci se dă cu sare. Da, după ce îl pârlești, porcul din alb devine maro, că se arde primul straj de șoric. Să se moaie aici apa. Și să se moaie șoricul și toată, să se curățe bine, se dă cu apă caldă și cu sare. Se masează bine și apoi, așa, la final, când ai terminat de... Să se facă mare. L-am văzut și în, și în coteț. Da, deci, și am fost și l-am văzut. Deci eram la... După ce se pârlește, se, v-am zis, se pune sare cu apă caldă să se moaie, să se frăgezească și șoricul și tot. Se acoperă câteva minute să se înăbușească cu aburul ăla și apoi se spoală, se curăță și se desface. Care e tehnica de desfacere? Acum depinde de fiecare. Dar la noi în zonă se folosește, se elimină șunca, se elimină, se dă șunca deoparte, cea care ați gustat-o. Așa. Apoi se desfac picioarele, mușchii, interior, coastele și ce mai rămâne. După se iau masele și se curăță pentru cărnați, burta pentru vestita tobă. Teoretic folosim cam tot ca să... Și caltaboșul. Și... Lebăr. Mațul ăla mai gros. Cum se cheamă? Caltaboș? Cum se cheamă aici? Caltaboș. Caltaboș se zice. Da. Femeile fac toate preparatele, bărbatul în afară de tăiat până și de... termină de desfăcut e datoria bărbatului. Acum intră femeile la da, preparat. Dar șunca de afumat, cum ați spus dumneavoastră, da? Cu toată, nu se mai afumă acum, să afumă la afumătoare? Aveți... Noi tot tradițional afumăm. Da. Adică aveți afumătoare? Înainte erau afumătorile construite din scânduri, din lemn. Acum ne-am mai modernizat în niște butoaie mari de tablă, le-am adaptat. Trece fumul printr-un tunel și... Tehnica tot aceea. Da. De afumare. Da.